Bun găsit, prieteni! Municipiul Petroșani se află situat în partea centrală a României, mai exact în sudul județului Hunedoara, la confluența Jiului de Est cu Jiul de Vest. Relieful municipiului este tipic depresionar, fiind înconjurat de munte. Populația municipiului este de puțin peste 45.000 de locuitori. Situată în centrul orașului, pe strada Republicii, Biserica Sfânta Trăime a fost construită în perioada 1936-1940. Lucrările de construcție au fost executate de firma Ing. Wildman din Brașov, în timp ce cheltuielile zidirii bisericii au fost suportate de obștea credincioșilor și de donatori. Stilul bisericii este cel bizantin, având planul în formă de cruce cu o cupolă centrală și două turnuri mai mici pentru clopote. Amplasată în colonia de jos a Petroșaniului, clădirea fostului cazinou muncitoresc a început să fie construită în anul 1923, având în dotare o sală de spectacole cu 500 de locuri, o bibliotecă cu 1400 de volume, un restaurant și o sufragerie. După cel de-al doilea război mondial, cazinoul muncitoresc a fost desființat, iar clădirea a fost repartizată Teatrului de Stat Valea Jiului. Astăzi este sediul restaurantului La Belle Époque. În mai 1981, Teatrul de Stat Valea Jiului se mută în această clădire, construită în anul 1905, care de-a lungul timpului a avut diverse funcții precum cazinou și casă de oaspeți. În 1991, Teatrul de Stat Valea Jiului își schimbă titulatura în Teatrul Dramatic Ion D. Sârbu, așa cum este cunoscut astăzi. Biserica Romano-Catolică Sfânta Varvara. În Petroșani, prima slujbă de rit romano-catolic a avut loc în data de 25 martie 1871, ea fiind oficiată de preotul din Hațeg. În data de 2 februarie 1884, un incendiu distruge parțial parohia, piatra de temelie a noii biserici fiind pusă în anul 1886. Un an mai târziu, biserica va fi terminată și sfințită. Muzeul Minerilor a fost deschis între anii 1961-1962 ca un omagiu adus muncii acestora. Aici sunt expuse imagini din zona Văii Jiului, unelte de lucru foarte vechi, folosite încă de la începuturile industriei miniere, dar și o serie de eșantioane fosiliere și fotografii de epocă. Muzeul a fost restaurat în anul 2020. La mansarda muzeului a fost amenajată o expoziție unică în țara noastră, dedicată muntelui. Biserica Evanghelică a fost construită în anul 1892, iar sfințirea a avut loc la 29 august 1896. În biserică au fost montate două clopote. În anul 1910 biserica a fost renovată. Data construirii și data renovării sunt inscripționate pe două plăci de marmură montate pe frontonul bisericii. În prezent, biserica este închisă probabil din cauza numărului mic de catolici evanghelici din Valea Jiului. Aceasta este Primăria Petroșani, o clădire nu tocmai plăcută estetic, însă ne punem speranța în autoritățile locale că vor face ceva în această privință. Casa de Cultură a Sindicatelor a fost inaugurată în iunie 1966, atunci când se dă în folosință, având o capacitate de 800 de locuri. În 1979 a fost renovată, construindu-se balconul exterior. În această clădire, la 24 martie 1990, a luat ființă Liga Sindicatelor Miniere Valea Jiului. Între 1924-1928 se construiește Biserica Unitariană, primul preot fiind în perioada 1920-1943 Veres Bela. Gara Petroșani a fost dată în folosință în anul 1870, odată cu linia ferată Petroșani-Simeria. Clădirea a fost reabilitată, iar în februarie 2020 a fost inaugurată sala modernă de așteptare. Astfel, călătorii care până acum așteptau pe peron ori într-o sală necorespunzătoare pot fi mulțumiți de condiții. Proiectul privind modernizarea gării a avut costuri estimate la 2,3 milioane de lei. În anul 1910 ia ființă judecătoria de ocol,
Unică în Valea Jiului, aceasta dispune de 3 săli de judecată, 2 în clădirea principală și a 3-a într-o clădire anexă. Se presupune că în spatele judecătoriei Petroșani s-ar afla un castru roman de marș, nu foarte departe de Albia râului Măleia. În anul 1948 se înființează Institutul Cărbunelui, partea învățământului minier din România a devenit ulterior Institutul de Mine și în ultimii ani Universitatea Petroșani. Institutul a primit o parte din materialul didactic din Uniunea Sovietică, iar arhitectura clădirii este bazată tot pe un proiect sovietic. Actuala clădire a gimnaziului a fost construită în anul 1904 pentru ca 4 ani mai târziu să devină un liceu de stat. Clădirea unde au antrenat, înainte de a pleca la Deva și ulterior în Statele Unite ale Americii, soții Marta și Bela Caroli, poartă acum denumirea de Clubul Sportiv Școlar. Sfânta Varvara, considerată patroana spirituală a orașului, privește de pe un soclu înalt într-un sens giratoriu la intrarea în Petroșani, spre bisericile care au călăuzit credința oamenilor de la noi, ortodoxă, catolică și evanghelică. Ansamblul monumental al Sfintei Varvara a fost finanțat în parteneriat de Guvernul Ungariei și autoritățile de la Petroșani și inaugurat de ziua Sfintei Varvara în 4 decembrie 2019. Complexul energetic Hunedoara este o companie energetică înființată în septembrie 2012 prin fuziunea dintre electrocentralele Deva și Paroșeni. În anul 2013, complexul energetic Hunedoara asigura circa 5% din producția de energie a României și avea circa 7.000 de angajați. Astăzi, complexul energetic Hunedoara asigură circa 2% din producția de energie a României. Construit în 1987, hotelul Petroșani este situat în centrul municipiului, lângă Parcul Central. Poziția sa vă dă posibilitatea de a fi aproape de toate punctele de interes și obiectivele turistice din oraș. Vulcan a fost menționat documentar pentru prima dată în anul 1462 ca așezare rurală sub numele Volcan. Localitatea a fost devastată de turci în anii 1455 și 1787. În 1857 s-a dezvoltat colonia de muncitori a Societății Transilvania de Vest pentru exploatarea cărbunelui. În 1953, localitatea Vulcan a fost declarată oraș, având în subordine administrativă localitățile Dealul Băbii și Jiu Paroșeni, iar în decembrie 2003 a fost declarat municipiu. Biserica romano-catolică a fost construită între 1910-1911. A fost sfințită la 3 decembrie 1911 de către protopopul de Simeria. În anul 2011, biserica a sărbătorit 100 de ani de la sfințire, iar televiziunea Parâng Petroșani a difuzat un reportaj în onoarea acestui eveniment. Biserica Duminica Orbului a fost construită în anul 1906 cu ajutorul preotului Ioan Patachi. Clădirea este ridicată în stil semi-baroc de către arhitectul italian Pittini. Dragi privitori, aceasta este primăria municipiului Vulcan. Din punctul nostru de vedere, este o clădire inedită în România prin forma și culoarea sa. La 22 februarie 1925, Gazeta Jiului publică pe prima pagină pentru Eroii Neamului primul articol în care opinia publică este informată despre inițiativa capitanului Boșoldea de a ridica la Vulcan un monument dedicat cinstirii eroilor neamului românesc. Lupeni este al doilea oraș ca mărime al Văii Jiului după Petroșani. Având o populație de aproximativ 30.000 de locuitori, așezarea a luat naștere în 1770 prin stabilirea în aceste locuri a unor locuitori veniți din țara Hațegului, așa numiți lupeni. Din municipiul Lupeni se poate ajunge în stațiunea montană Straja, stațiune de interes național. Palatul Cultural Minerul a fost construit la inițiativa regelui Ferdinand I de către Societatea Anonimă Română Lupeni și purta denumirea în perioada interbelică de Teatrul Minier. Prima atestare oficială a orașului Uricani, sub denumire de Hobiceni Uricani, este menționată într-un document din 1818.
În 1965, localitatea este ridicată la rangul de oraș, având o populație de peste 4.000 de locuitori. În 2022, conform Institutului Național de Statistică, populația orașului este de 8.875 de locuitori. Situată între drumul național 66A și strada Republicii, Biserica Greco-Catolică, construită de către Adrian Nagy, protopop de Petroșani, a fost sfințită la 17 august 2008. Petrila este un alt oraș din județul Hunedoara, situat la intersecția pârâului Jieț cu pârâul Taia. Este atestat în diferite documente atât în anul 1499 cât și în anul 1493. În 2022, conform Institutului Național de Statistică, populația orașului se apropia de 23.000 de locuitori. Mina Petrila este cea mai veche și mai adâncă mină din Valea Jiului, care coboară în pământ aproape 1000 de metri. Ea a fost înființată în 1859. Clădirile care compun astăzi zona industrială sunt o mostră de arheologie industrială și o adevărată lecție de istorie a mineritului. În prezent, fosta casa pompelor de la mina Petrila este transformată în centrul cultural Pompidou. Aici au loc diverse evenimente și manifestări artistice, iar atmosfera creată cu aceste ocazii este irepetabilă. Aceasta este clădirea unde își are sediul primăria Petrila. Este una dintre clădirile principale ale orașului, ce are o înfățișare agreabilă. Aninoasa are o populație de 3725 de locuitori, fiind declarat oraș în 1989. Orașul minier este situat într-o zonă foarte frumoasă, pe Valea Jiului. Noi nu am observat să se fi investit ceva pentru a schimba puțin aspectul orașului, însă părerile diferă. În anul 1967 se lucra la deschiderea minei Livezeni prin deschiderea Puțului Est. Prima capacitate de producție de la Livezeni a fost pusă în funcție în august 1972, an în care mina a produs 50.000 de tone de cărbune. Anul acesta se împlinesc 43 de ani de la catastrofa ce a avut loc aici, unde o explozie produsă de gazele din mină a ucis peste 50 de oameni. Așa că v-am obișnuit, alte obiective turistice sau locuri unde puteți merge le veți găsi în secțiunea de descriere. Noi v-am prezentat doar ceea ce am reușit să vedem în călătoria noastră în Valea Jiului. Vă recomandăm să folosiți secțiunea de comentarii pentru a vă expune părerea cu privire la modul cum arată sau cum se prezintă turistic orașele din Valea Jiului. Dacă v-a plăcut videoclipul, nu uitați să dați like și subscribe. Iar pentru cine dorește alte trasee sau atracții turistice din România și din străinătate, apăsați pe următoarele videoclipuri. Pe curând!